Am făcut o nouă comandă de plante și m-am gândit să vă arăt cum a ajuns. Plantele erau ambalate în această cutie de carton și erau învelite în ziar și niște bucăți de carton pentru a nu se mișca. Au ajuns foarte bine, fără să fie rupte. Lângă ele era și această bucată de plastic care are două bucăți de hârtie cu instrucțiunile de cultivare pentru fiecare plantă. Ops. Să vedem așadar ce am comandat. Am comandat două plante de smeură galbenă Fall Gold. Nu știu dacă se vede aici, Fall Gold este. Și proprietarul pepinierei ne-a trimis 3, ne-a trimis una cadou. Și încă o plantă de smeură. Acestea 4 de aici sunt. Încă o plantă de smeură, aceasta este Glencoe, care este o smeură mov. Glencoe. Cred că se vede aici. Aici în față, puțin instabil, acesta este un afin canadian, soiul Smoky. Soiul Smoky este soiul cel mai cultivat în plantații. Nu știu dacă se observă, el este și înflorit. Acum, afinul canadian se mai numește în engleză și Juneberry sau Serviceberry sau Saskatoonberry. Face niște fructe foarte dulci, cred că li se mai spune boabe de miere, ceva de genul ăsta în limba română. În germană se spune Felsenbirne. E amuzant pentru că în traducere cuvânt cu cuvânt ar însemna pară de stâncă, dar nu este nici pară. El face niște bobițe mici, ca niște fructe de pădure. Aici avem un mini kiwi, Actinidia arguta. Este o femelă, soiul Geneva. Este un mini kiwi timpuriu, el rodește undeva de prin septembrie. Am înțeles că este foarte bun, eu nu am acest soi și nu am apucat să-l gust. Aici un alt mini kiwi, de data aceasta un mini kiwi siberian, Actinidia colomicta și este un mascul Adam. Am avut această plantă, din păcate a murit pentru că au decimat-o limacșii, nu au decimat-o, au nenorocit-o. Că dacă ar fi consumat numai o zecime din ea, probabil că ar fi supraviețuit, dar au consumat aproape toate frunzele și planta nu a avut putere să supraviețuiască. Din păcate, din această cauză, femela noastră nu a făcut niciun fel de fructe anul trecut, deși a înflorit foarte frumos, pentru că nu a avut cine să o polenizeze. Actinidia colomicta, deci mini kiwiul siberian, înflorește cam cu 2-3 săptămâni înaintea mini kiwiului normal, acesta, Actinidia arguta, și din cauza aceasta femela nu poate fi polenizată decât de masculul ei, deci de un mascul din soiul colomicta. Și în sfârșit aici avem două plante de dud, nu știu în ce măsură se vede, ele sunt dud Illinois Everbearing. Ele sunt abia mugurite. Eu am un alt dud în grădină, este un alt soi, Morus acidosa, care este într-o fază mai avansată de dezvoltare, începe acum să înflorească. Acest dud este un dud foarte apreciat, toată lumea îl laudă. El este un hibrid între Morus rubra, care este dudul roșu, originar din Statele Unite, și Morus alba. Toată lumea spune că fructele sunt foarte, foarte bune, au și o dimensiune bunicică și ce este cel mai important este că el fructifică pe o perioadă lungă de timp, de aproximativ 2 luni în timpul verii, de aceea îi se spune și everbearing, adică care dă fructe mereu. Am înțeles că este o plantă viguroasă, care crește destul de înalt, dar poate fi menținut undeva la 2,5 metri prin tăiere, pentru că și acest dud, ca toți duzii, este foarte tolerant la tăieri. Și nu m-am putut abține și mi-am cumpărat și eu acest dud. O parte dintre plante sunt și pentru tatăl meu, pentru că noi nu mai avem loc în grădină, dar nu m-am putut abține și mi-am mai comandat totuși câteva. Acestea sunt așadar plantele pe care le-am comandat.